Domn frizer de la Groenlanda. Deci tu s-a dormit, așa se numește. Cum? Loviți și tu. Tu s-a dormit. Auziți, tu s-a dormit. Sau tu un zaibăr, cum se spune? Dă-i mă, ce... Dar mai bine, așa că el avea prea mare. Adu tu coafe ca neagră de acolo. Lampa pe coaie, de totul e. Oti scaunul. Păi nu se de două ori, stai nu mă numește două ori. Taci mă, las, avem amintire. Dar să-l trimezi la ăsta, la motilă. Ce bă, dar și dacă... Dacă calcă pe teritoriul lui Vasiluc. Spune că a fost să ia omoră, dar... Auzi, prostul că netul nu pleacă de aici. Da, de faci, gata. Cizmele! De faci, gata, nu mai umbla cu noi. O, aici așa mă trebuie să iau țărău. Mă, o țola. Așa. Așa.